Conferința s-a organizat odată cu ședința NAT bianuală a regiunii Sud, care cuprinde inclusiv județul Argeș. Ne bucurăm că județul Argeș în ANAT, cel puțin pe această regiune, are foarte mulți membri și cu această ocazie am dorit ca Asociația Națională a Agențiilor de Turism din România să vină să desfășoare această ședință bianuală la noi în județ. La întâlnirea Asociației Naționale a Agențiilor de Turism s-a discutat și despre regionalizarea teritorială a României, dar și dacă acest lucru afectează turismul. Organizarea asociației pe regiuni, organizare care s-a făcut încă de acum aproape 10 ani, a vizat aceste euroregiuni de care se discută acum, sunt acele euroregiuni de dezvoltare. De aceea vorbim și noi de organizare regională a asociației, care, după cum vedeți, reunește toate aceste județe care se află în preconizată regiune sud a noi organizări administrative a României. Conducerea ANAT dorește și schimbarea legislației în domeniu. Au fost făcute propuneri către minister, iar acum se așteaptă răspuns. Sunt foarte multe agenții de turism care oferă servicii la negru, asta și din cauza legislației permisive. Noi, ca firme de turism, nu suntem foarte bine protejate pe piață în fața unor alte firme care practică turismul la negru. Există site-uri de turism, așa zise de turism, care oferă servicii turistice nefiind autorizate să comercializeze serviciile turistice și în cazul acesta sunt așa zisele site-uri de reduceri, pentru care clienții nu beneficiază de aceeași protecție pe care o au atunci când încheie un contract cu agenție de turism. O altă propunere a conducerii ANAT este implicarea agențiilor de turism care fac parte din asociație în organizarea excursiilor pentru elevi. Datorită serviciilor care conferă siguranță pentru copii, agențiile de turism speră într-o colaborare de durată cu Ministerul Educației. Implicarea patronatului într-un dialog cu Ministerul Educației și Cercetării și al Tineretului în ceea ce privește modul de organizare a excursiilor școlare într-un cadru organizat și implicit să se apeleze la agențiile de turism. Să nu mai există organizare de excursii școlare fără să se apeleze la firme de turism. La întâlnirea bianuală a Asociației Naționale a Agențiilor de Turism au participat membri din Prahova, Dâmbovița, Teleorman, Giurgiu, Călăraș, Ialomița și, bineînțeles, Argeș.